Dacă ți-ai spune că de ce ai tu nevoie acum, pentru alții nu contează. Simțim atunci când e nevoie să ajutăm pe cineva, atunci când vrem să spunem o vorbă bună, să oferim o porție de mâncare sau un sfat bun. Mă numesc Marian Ursan și în urmă cu 10 ani am fondat Carusel din nevoia de solidaritate, mai ales pentru oamenii care zilnic se confruntă cu vulnerabilități multiple, cu sărăcie extremă. Vorbim aici despre oameni care nu au un adăpost, oameni care nu au acces la îngrijiri medicale, oameni pentru care ziua de mâine reprezintă un mare semn de întrebare. Sărăcia nu este o vină, o rușine pe care un om trebuie să o poarte cu el. Este mai degrabă un eșec al societății, este un eșec al celor apropiați, este un eșec al statului și a tot ceea ce înseamnă societate în general. Fie că vorbim despre oameni, companii, instituții. În cartierul Grivița oamenii simt zilnic o presiune. Presiunea de a se prezenta într-un mod decent, așa cum se așteaptă oamenii, de a avea casele aranjate, puse la punct, de a avea copii îmbrăcați bine, educați și cu zâmbetul pe buze. Nu se poate totdeauna lucrul acesta. De ce? Pentru că în realitate vorbim despre niște oameni care stau în niște case abandonate, fără utilități, fără apă, fără căldură. Vorbim despre părinți care duc zi de zi o luptă pentru supraviețuire, o luptă în care câștigul este dacă copiilor au ce să mănânce și ce să bea și, într-un final, dacă reușesc să-i vadă un medic, este mai mult decât își pot dori vreodată. Aici, în noul centru comunitar, avem încrederea că putem să transmitem oamenilor un mesaj. Ceea ce și-au dorit ei, ce și-au planificat în tinerețe, în copilărie, lucrurile astea se pot realiza. Sigur că nu peste noapte. Sigur că e nevoie de foarte multă muncă, dar măcar putem să începem de undeva. Își pot face duș, își pot spăla hainele sau își pot lua unele noi. Oamenii nu au ales să fie săraci. Viața i-a dus în direcția asta. Ce încercăm să facem este să creăm un spațiu în care oamenii să se simtă în siguranță, astfel încât să putem discuta și găsi soluții punctuale pentru problemele lor. Avem tendința să nu vedem lucrurile care nu ne plac și de obicei oamenii săraci sunt cei pe care nu dorim să-i vedem în preajma noastră. Asta spun mereu studenților de la Facultatea de Sociologie și Asistență Socială, acolo unde predau. Însă ce e mult mai important de făcut este ca vocile acestor oameni, figurile lor, prezența lor, să devină vizibile pentru toți ceilalți. Abia când societatea conștientizează că unii oameni de lângă ei trec printr-o situație grea, deci abia atunci există premizele ca lucrurile bune să se întâmple.